fapt ideea centrală. Gata cu căutările alea nesfârșite. Oportunitățile vin ele la tine, exact unde ai nevoie. E vorba până la urmă de a lucra mai inteligent, nu neapărat mai bine. Și tot procesul e super direct. Uite cum stă treaba. 1. Îți faci un profil, gândește-te la el ca la cartea ta de vizită online, unde arăți ce știi să faci cel mai bine. 2. Începi să vezi lucrările disponibile în zona ta în timp real. Și 3. Trimite oferta. Simplu, sigur și direct la țintă. Și partea cea mai tare e diversitatea. Fie că vorbim de instalații, electrică, renovări sau chiar design interior și peisajistică, platforma asta acoperă cam tot. Deci, indiferent de specializare, există o cerere constantă de proiecte. Oportunitățile sunt, pe bune, la tot pasul. Bun, dar la fel de important ca numărul proiectelor este și calitatea clienților, nu? Hai să vorbim despre asta. Pentru că o platformă de top nu aduce doar multe cereri, ci atrage proprietari serioși, oameni care chiar caută profesioniști. Și aici intervine un cuvânt cheie: încredere. Faptul că toți profesioniștii sunt verificați funcționează ca un filtru natural. Asta ce înseamnă? Că proprietarii care folosesc platforma vin deja cu gândul să investească în calitate. Ei caută pe cineva serios, cu un profil verificat pe care se pot baza. E bine să vedem și cum arată lucrurile din perspectiva clientului. Pentru el, procesul e la fel de simplu. 1. Postează lucrarea și descrie exact ce are nevoie.